Bună seara, Tituța Trieții Nămutrescu. Gine ne aflăm iar tu gioia din mobete armânească, iertare că amânăm ni cheamă, avem țiva problemi cu partea tehnică. Tora seara armânem București și de mobeti cu Alexandru Gica, din nou, după 2 ani. Alexandru Gine ne viniște mobete armânească. Bună seara. Va să spunem iara că adrăma este andamusi, di tia că mâini 13 de cirișar, sunt 100 de ani. Va zic că unetă, de andaproții coloniști armâni vin rawații tu României. Să spunem în dau lui Cristi Alexandru, este profesor de matematică, conferențiar doctor și sitexitor la Facultatea de Matematică de la Universitatea de București. Are mari mirachii te armânești istoria lor și are îngrăpsit multe părți te armânești istoria lor, cum zici, și numai ta zburăm iara de multul lucru ți l dară la Societatea Culturală Armânească de București. De care l avem iara oaspi Alexandru Oași în 2 ani. Nu vai băgăm ațelea întrebări și curte de toahurhită și de bitisită, ama va la întreb prota ți istoriștii de taifa lui legate de această colonizare a armânilor. Sigur, ca mulți alți armâni, părinții a mei sunt amintați cadrilateri. Anda eram cilimean cadrilaterul, numai ta era România și era o întrebare normală cum si face că părinții a mei ajunseră Clodiu și istoriile astea care știam de la Maia Vanghea, prota și prota că noi venim din Bârții. Era, cheamă Paraxine, era istorii multul diafuri de am vorbit de noi. Și pentru Sony, permisul care zățea Maia de Priună, cum vine cu Pamporea în România, era un permis și ca una epopee. Ți va zic că de la Maia am zis protele istorii și că mi întreba și ți poți să aduc aminte. uh, Vă zic permisul cu priscu, da? Ținut zis de caște câte ori. Cum da scala ei greacă, ideea de una priscu, dar era în casă. Ea si turna de la șopa, când avea ghiurile pline de apă, avea amânat în heamă. Da sa vârhie în heamă cât se amână și mai apână si armânește că amână cât se era cât bălăchi la șopă. Dar scala să scule, de dau priscute și zice ca nu are să nu zburască armenește din mintea ei, că așa l-avea căftată. Și Maia nu putea să găsească lucrurile astea cum să da careva una priscută tu casa ta că zburiști tu limba ta tu casa ta. Asta era un permis în heamă de frustrare, am aprins să că mai au vrea mult o gărția. Avea un alfabetar gărțescu după care tot vrea să-și țină proaspătă tu minte limba greacă și mărata tot vrea să-mi înveață și mine greaca. Tijali, nu învița. Asta vreau să zic că procesul ăsta are multe nuanțe. Era și frustrare, era și vreare. Între locurile de o fugi. Ok. Torac întreba și este amnica ne-alep și unica trei permifi Vrem să le avem toate. abzăte din casă. Vreau să zic un cu Ian cu Cepeții, valvidez din apoia mea un cadru, nu știu, dacă ați vede cadrul. E, îți va din cheamă și sigura vas mutrim și ațeliții la îngrăpsi și pe Facebook, eu băga și a este E cadru din, bun cu textul. din apoia mea, poate vrus vă spun cheamă mai de aproape. Au este E, îți va di. Constantin Noi era meglenit, tu stranii de Căsăbă și Ian cu Cepi, tu stranii tradiționale armânești. Era soț mult bun cât se acluiu și de-a păpânlea mei Livăz era zona Meglenia, era singura hoară de Grămusteni. Alanță era Tucani. Și asta noi permitusește tu una xităxarea lui de 38 colonizarea candidatului, permitusește un permis cum se emoționă ministrul a liberal cu Constantinescu de
lua pofosea să-i aducă pe armâni România. Și permisul scurtul este așa. Aici cepi i zise armânești a ministrului, zise avză tini ină lei acolo tu Vasilie, ină arăți tu amare și zise mie, mutrea, mini fiu plihuit, aua de am dat să-i greț. Și tra noi nu are altă cale. Și atât multul a plăcusit Singhinisa și zise, sigur, am mare mirache tra frații macedoneani și vai aduc tu Vasilie. De la Maia știu că lucrurile și Zurenheim, altă turulie, fu ca un teatru acolo. De Alihia, Iancu Cepi era plihuit. Nu era plihuit tu alumtele cu andarțel, era plihuit tu în câvgă armânescu. Și asta nu parasui disea cu ții ghivăseam tu cărță ghivăseam din preună că furnia care vine la armânii România fu ațeata si stoarnă la Vasilia Mumă, dadă. E, permisul era în heama altă turlie de la Maia, acolo li văd, era mai mult să celniți, nu para să achităsea un alantul și esto era maș una furnie alizerea cu limba și cu Vasilia, pentru că era în scântinia achităsei acolo locale. Asta este maș un permis, alantul va văzut că tuta și cât cam aș tuta, zicem cât cam am multe lucruri. Papul Ianca Duciuleri era frate cu strămaia mea Pepa. Ea mărata vine în România, că era mărtată și frații ar rămaseră în România. Este o fratisul Ianca avea drată un cântic tra propagandă tazina armânii România. Zoavă Ghivăsescu cânticul ăsta de propagandă. Zicea cânticul ăla de Papuianca și nu-i chirolul de vârvoară, că băna ușii în afară. Tot cu un cântic și-a închisea, disfuziți tu armânii România, ca cloi bană și sihie. Nu are vâr care zvăcărtească, nu are măgiri zvăgrească, acolo va să aveți doi boi și va le avem cu noi. Tora, aqui găsiți în cheamă mai bine, Papuianca nu mata bine în România. El adră un cântec de propagandă cazina armânii România, sorsa vine prota România și îi petric una carte și zice, more, mazinița ava, splângeți câinii de la cupia voastră. Și măratul Papuianca lua pohosea de adun cu fratii sub paplu tăiați nu mata hină și de apoi ați văzut cu surările Pepa și Chirața după deci, 18 to unei noastre 63. După una mult chiro zvizură iara. Au aveam văzut că ahuria, nu știu, Guinness le zic lucrurile astea, istoria prinde știută. Strămaia mea, Pepa, nu se străxea aici cu Iancu Cepia, cel care zici că fu delegatul de văț trăghinarea România. Cât se că baba Pepa era cărtită că Iancu Cepi a dus în România și că ea armase largul de frați și Iancu Cepi era cărtit că asta baba adra contra-propagandă zină armării România. Asta e permis care spune în heamă și m-am smutrit în heamă și stihurile. Uh, Zice acolo, va să aveți doi boi și va le avem cu noi. Era una tăxere că v-ați da boi și caruță. Astea nu si de și că zburăm de cântisle astea de propagandă papsanta tot din grăpsi și el un cântec ți știa de era tineri din cântisle astea de propagandă care zicea și ne vine în carte de la domnul Celea, luați oficiori și adghivăsiți tu mesea de foară. Ți vă spune cartea ficiorii, tu carte ne spune, da zații mili, da zații ictări de loc, da ne preache de cali și caroță, tini turnare. Ți vă zic că tini turnare să rămânem aua România. Interesant aua că ațele tăxeri cu țintă zlimili nu, nu smata feațiră, ama prin zicem că au nu fu că batea politicienilor români, fu și că batea a armânilor intermediari care
luarea este tăxel, lidea de rămalargu, înseamnă irresponsabil și așa se adră un curent. Cu că Turan mintim în heama ma când mi întreba și am mica una finisare de casă de la afendia meu. Afendia meu care nu para zbura și rămânește și nici nu para cânta, ma mi scântiori luam în casă cum cânta un cântec și la văzut că știu maș una strofă de la el și nu putui să lu aflu altul loc cântecul. Cântecul zicea și țijiloși armânia noștri, ca să-l veți, nu poți să-l cunoști, că tu tipul tași vindură și nu le da cale de țărună. Punctual este zborul de un event istoric care putui să-l aflu. Si faci tu prin vera la 1917, când una pare mult mare, de mai multe de 100 de femei armănești, aștepta Tulimania de sărună acolo la Pirul Albu, aștepta Izinea de la Cratul Român să zină România și Izinea nu ghinea și zură mamutul de 2 meși, oamenii își pizuia acolo cu ei, că vă duceți la țara dadă și ațea Vasilia dadă, nici nu vă da Izinea. Yeah. Astea sunt o permifile de casă, sunt mult mai multe, sunt ideale tarea și nu știi de si poți le zăți, nu? Ama permifile nu sui disescu cu ațeații givăsintu cărți de arată. Mm. Yeah. Ninti si zema largu, voi să-l aduc aminte a ților Ținămutrescu, care să aibă văra întrebări, Titini Alexandru, să îngrăpsească sum live-ul ți dezvărtea știtora de frânza armâna mea media și tora seara avem Cristi Giru de adun cu noi, care va ne ajută să le aducem mai stea întrebări tu Moabeti. Așa că zem mai largu și vreau să te întreb, Micheamă, care era catastisa, contextul toațel chirotu Balcani, de anii ței ninti să se apufusească armânii din către România. E, fu un chiro mult greu trătută dunia, nu mai tră armâni, fură polimurile balcanice, fu protul poli mondial, uh, mulți oameni morți, mulți oameni luați din locurile lor și arcați tu surghiunii tu alte locuri. Și după ți zbitisiră toate astea și să adră Irinia, se adară mai multe fundrati și acolo si lua apofosea de alăxare de populație. Asta a fost un principiu care ordină mult tu acel chiro. Tu ai tu context al înciminarea asta de colonizare, punctual dit gărție închisi, că țe că acolo furănesc între alăxări de populație în anul de Gărția și de Turcia, după un poli țifona în de Gărția și Turcia, greț de chirură, și mamutul de 1 milion, când să zic 1 milion și jumătate de oameni viniră de greți, viniră de Turcie, tu Gărție, și sigur a fuziră și turță dit Gărției către Turcie, vă ținți sute de mii, toată diferența aceea de vreo 1 milion de oameni, poate mai puțin 800 de mii de oameni, fură aduși Gărții și mulți de ei, mai mulți de ei, fură băgați tu Macedonia geografică. Terțea armânii care băna acolo fură până catandisi mult greau. Asta avea legătură cu lucruri concrete, cu copiii de oi, ius de Paști, na partida astea, multe din locurile ațele, ninti armănile lua cu nichi de la Turța, ți avea fugată și numai că era limpede de iu poate ducă. Un chiro greu de bănare cu prosfițile care vine la acolo, a noastră le zicea măgiri, la ăștia care vine din asianică, o fură și alții prosfiți, nu mai măgiri, fură și ponță care vine din zona de Amarea Laie. De acolo închisi minarea asta cât de colonizare. Prindeți de tema au un lucru, mulți armâni patrioți alătusescu că nu ved averul ăsta, prindeți de că fură mulți armâni
care vrură, ei diștiseră procesul acesta de colonizare și căftarea lui România ca armânii sigur colonizați cu România. Prindeți-se mai asta, a și fu. Mm. Ama, E lucrurile sunt o ahoria, tu ți trăiește gărția, vârgăria, săghia și arbinușia. Fenomenele nu fură idili. mm, e. Că je tu kar se aflăm și pirmifi că Armânia uducea zori acolo de la Andarț, ama era și sunt tensiuni, problemi, anamisa de armâni. Lucrurile astea cu Andarțul fu Mahonia, zicem, Ivan legat de unii noștri ținții, unii noștri optu, atunci fu Naimalai, cu un chiroiu armânii care ținea cu România și armânii care ținea cu Gărția furătul Căvgă. Și Căvgălul ăsta tijale de multe ori a dus și moarte. Și, sigur, după ce Gărția a ajuns și se băni cu chiră pe locurile ațele, armânii care ținea cu România îți duchiră nesiguri tu bana lor și sigur, aici lucrul să fțea rău lui judica, lui Minduia care are legătură cu orientarea lor pro-românească. Um, Poate vă ghivăsesc un poem al George Vrană, care zburaște în cheamă de Chirola țel lai. Și tu chiroștră mirachea noastră, gârție. Și mine ca și Gheorghe crescut cu mirachea asta, mitologia de acolo de ladă, am și cu învirinarea lucrurile ți sfeațiră cu vătămările. Zici Gheorghe și tu poema banălie, este una cumată. Vrută eladă, a crescut în plin de mirachi, tihan la luatău. Amanolgica din noi era una mare de sânză. Sânzele al tușu al vrană. Fratele a străpat puia meu, apostoli, tăliat cu măți cu tăpoara, de andarță, veria, șarcat toarâu, oilele, șoi bobo. Sigur, lucrurile astea în gricară, am aprins să țin că tu ali hinghiți, lucrurile numai ta era hâtlaie, ca tu apuheta ietului hinghiți, numai ta era idilii lucruri. Sigur, fură violențe și atunci am mult mapsăni. Je. Cum zisim, meatu 13 rișar, mâinii sumplu un sute de ani de la simnarea aților documenti. Care vrei să spui, dau lucruri ese documenti care fur oamenii ți fură minați tu scuterea tu migdani alor. E scurtul tu Brumar, unul din nostri pas prindeți un congres veria. Armâlii ți s-a adunarea clo a pufusiră scaftă ale România sibă apropiați tu Vasilie. Tu ahutit al țispre hingheți tu trei dihinari se adră un comitet de inițiativă București cu mai mulți armâni. Vă aduc aminte mașa cei care lucrară mai mamutu, Stere Hagigogu, Constantin Noe și Vasil Muși. Și m-a amânat, vine tu, ai tu comitet și Gheorghe Celea, aici s-a fără 4 oameni care lucrară mai mamut. De fapt, scurtul, unul din noștri țis prindiți, vine o delegație dit Hodlie Armânești, dit Gârție, care vine în București, se adună cu comitetul ăsta de inițiativă și aici s-a dus la politicienii români, se adară un turlie de propagandă aprucherea ideile de colonizare. Se adunară și cu ministrul de agricultură și domenii Alecu Constantinescu, vă permitu să istoria cu CEPI, cu noi, când se adunară cu el. Mai este un permis simpatic când vine la Ministerul de Externe, care tu chiroloațele era la Pălatea Sturza, care este tora, este Pălatea Victoria. Armânii duseră acolo captăni scânți oameni care putea să-i ajută cu opera asta de propagandă și în scânță de el și s-a alinară în zeană pe pălate și a făcut scânt din mândarea părintească lăsi părul că este una hopă pisimă și prinde se invocă imnul. De-apoi delegații dusiră și cadri la terri, vizură locurile de acolo. Cratlu avea torea una moabete tehnică, v-au zis mutu scurtul. Cratlu locul ăsta de la
familie care băna acolo, care era vârga și turță și tatari. Era ceva ce ținea de regimul de proprietate care se prima în mirie și ca să le da tot locul, le lua una treime de loc, le dădea dau treimi, le dădea proprietate absolută și una treime o lua cratul, dit treimea aceea care o lua cratul putu să aibă loc de colonizare și atunci actul acesta care îl aducem aminte 13 de Cireșar, să lua apofosea ca pe locul acel care cratul îl lua, să aducă coloniști. Jumătate dit vechiul regat din România, cealaltă jumătate de armâni. Hai să zicem armâni și tucani, că și ei era tu idea aradă. Pentru Sony nu fu jumătate, fu una treime fură armâni și două treimi români. Acolo uh, actul acel zbura mai de cât loc si da, și era zborul de zații ictări tu mas luai locul înăuntru și ți spre de ictări la sinuri. Asta era singurul lucru concret care si zățea și vă zic și zățea paritate, jumătate armeni, jumătate români, pentru Sony nu fu așa. După ce lua apofosea asta, comitetul ăsta de inițiativa Armânescu lua apofosea să-i petreacă pe Celeași, pe Dumitru Chihaia, tuhorile armănești să adară propagandă și prota fuzbolul zină unele ținții sute de fumei. Pentru Sony vineră am liga de 6 mili de fumei, se va zic că vor 30 de mili, 30 ținții de mili de armâni vineră atunci, armâni și megleniți, megleniții sigur am mult mapsâni, vineră tu cabilater, tu durostor și caliac. Diți lumea chiar aici armăinții vineri prota și care să ai și tu minti vă istorii cam a horia de atunci de anda jumsi proții armăni aua. Vineră 70 de fumei tu avgustul unei noastre țispengiți de plasa și scurdiseră tu un loc ți fună hoara nouă, care de-apa ajunsi mult abzută hoara frașa, care era una hoară model. Acolo fu și singurul loc lucratlu se implică mai mult. Adrăvără 100 de case geaba, gratis, oameni. Sunt o case care le vizui și eu, au și 2 ani și Nica, să spun, mult gine de alia, horația fu mult umșată. Și zicem de lucruri mai excepționale, așa. Prin zicem că acolo vineră tu dau chimati de plasa, tu ți sprenghiți de apa tu 8 sprenghiți. Am aprins zicem că vineră și fărșiroți din America. Avea ahuhită tu n-au sprenghiți criza cea economică. Și mulți armâni, mulți fărșiroți apufusiră și zină de America quadrilateră. Este un lucru mult interesant. După propriul chimat mare care vine, 200 de fumeli, futu sumedru 6 prenghiți de Agi Dimitri, 6 prenghiți de sumedru unei noastre 6 prenghiți, vine cu Stanța, cu Pamporea Iași și vine rădit 3 zone mări. Zona Vudena, zona Veria și zona Meglenia. Zona Vudena, Vudena era, n-ai mai mulți de ei, era șopani, cum zicem, fărșiroți șopani. Ama nu mai fărșiroți, ama majoritar fărșiroți. Mulți de ei vine tu Harababuc, nu știu, nu v-ați dănăsesc cu atât mult pe numele de hori. Parea mare de virgiani vine și prinde, zicem că era lumachea, zicem, mai intelectuală și ei fură ditații care adrară propaganda din România. Azi ei sunt lumachea mai tuchită dit lumea armânească. Alantă lumache mare vine de Meglenia, eu sunt mulți tucani, ama este șoara asta de grămosteni, li vezi de tu protul chima vinere 150 de frumeli. Care
intrarea tu Hoara Atmageaua Tătărasca este mult interesant că armânii ăștia care vin la o cumpărare de la turță. Cepi și alți armâni zburără cu mai mulți politicieni și când îsiră le da cale la turță să fugă cu Turcie, vreo 68 de fumeli turțești și armâni a cumpărare de la ei să turță Hoara. Și asta Hoara Atmageaua Tătărasca e băgară numai de apa livăzli mări, până Hoară care criscu mult. Și Este din un caz unic, să zicem, singular, tu, partea asta cu încumpărarea Hoarei. Pistipsescu că mă fură cazuri, am mai este a fost un caz excepțional și nivelul de bani acolo era mult în zeară. De apoi, sigur, a venit a hotărât zină armând de alte locuri și prindeți de țen că mai mai mulți armâni care vine, nu vine de grăție, am adit vărgărie și asta ținea de tensiunea care fost în amistad de România de vărgăria după ție România lua quadrilaterul în 1913, de apoi a fost protul polimondial, România a fost polim cu vârgăria și vârgarii nu străxiră ideea asta că chirură locul acel, sportară brut cu armile de vârgărie și mulți de ei își luară zver ca pofosiră zi în România. Mai multul de jumătate de armile care vin sunt de vârgărie și asta este lumea care n-ai mai mare șansă de armâni din România. Armânii ți le zățem vârgărie. De apoi sunt aței ți le zățem sârbeni, cum și știm. Este lumea cheamă Nică, din România, din Serbie. Furnirile alei fură de alte natură. Din ai mai multe ori, prota furnie fu ațea de siguranță personală. Era multe cazuri de arăchiri de oameni, de aței căfta xahurau, prați, niscând teorii vătăma, și niscând să-și luară zverca și tirau România. Cazul de Albania lui Permitusim e mai complicat, că nu vine rămași aței de Plasa și Dișnița, da, și am vine și aței de Xeni, și America. America. Yeah. Ai tu minti vor primi fa Horja de la aceli proti hopi, să zicem, când o ajuns Yeah, armonioații. vreau să vă ghivăsesc cu una poemă, parte dintr-una poemă vă zic, și Aonia e un text îngrățit de Nida Bogatu în 1951, Armâna mea de Tuvlăhie. El primitusește calea asta cu pamporea, sigur, aia este fănărsită, imaginată. Am mai mult îmi șap că Ioni aflai permi floare mai, toată calea asta pe pamporii până România. Ești tu, Sony, vă ghivăsesc cu țiziții Bogaua și de-apoi vă dau exhibiția. Cum îți bitisești textul ăsta? Tora se zburaște când calea BTC ajungi la Limani cu stanța și îți depună în pade. De armânli unții hini pe ghimie, pe varcă, pe cravi, le spune zboară din bărbătare. Nu ține mult o asta așteptare și până de unde puși va si bânghie. Apoi hin oamenii de la Jumbruche, de la Vamă, nu amână si salină și un gheatru, într carantină, cu armătusiți nizamani, patrulă cu așcherlați, vârnă patru, ca si bănă turlie de culuchi. Cunați-l în brață dadele Smotrescu, aușli sunt greu cârtiți de jale, bărbați îngălbiniți un zbor nu grescu. Dizură toți dizu Anica Prota, că de părtoasa și bestimata cale l-a dus nu Carpațli Magolgota. Prota când o ghivăsi în părun, cheamă așa una cărtare Dramatică. dramatică, una cărtare eu nu s-a că se aștea hât limpide de iuhine. Ama mutri era tu cartea al Noe și Noe zice explicit că de alicia anda vini propriul transport cu pamporea tu ți sprendiți, de alicia ația curhiră să le captă acte, să-i țină tu vamă, să le captă lenturi de să îngrăpsească, să dai ipografie și ația mărasli s-a spăreară, zic, eu vini mă, că venim ca la frați, tura aici în cap, giuia pe toate lucrurile astea și aspărarea a fost reală, nu este una sufsare, una invenție al Nida Boga. Tura vă ghivăsesc cu vreau să vă ghivăsesc cu
Mica unăcumată, care este ahuhită a lui ștui textul, Unida Boga zici ceva muito intens și zici că ți vine armânia. Iar nu se disește aici cu ațeții ghivă simplu cărțile de istorie. Fărmacul a armâilor de tovlăhie. Fărmacul nostru de ază ca să scrie, bași poate mașina armânească peană. Diu să știm că vazinim tuxeană de acasă când o trați în tovlăhie. Să scăpam vream numă grai mileti, cum spune părinteasca dimândare, că a noastră scumpă năjișteare ți-o avigliem din neagăr și tiete. Ne dispărțăm de astra păpânilor hoare, de izvore, de munță grei cu neauă, de turmile de oi, de căpri și milioare, tu sufleti durerea întreagă ascumsim, de locluți, de dispărțarea că e greauă, când tu văhia ți învisam ajungsim. Au avidă să spune limpede câți vinimau să scăpăm vreau numă grai mileti. Și când o zici că ne dispărțăm de astra povinilor hoare, zici, tu sufleti durerea întreagă ascumsim. Ți va zic că fună curbanii asumată. Că era dispărțarea de locurile lui bănară a hâtiete străpăpânile noastre. Je. Dito di questa tali di sei sit di sei angrăsită. Ți știi de cum fură apropiați atunci armănii de Mucania și de Alantimileț Învârliga și care fură de-apoi naima zori, hopi, ți lipsiră să le treacă armănii tu ații proțani. Când în pentru Sonin scând sigur, era coloniști, era tutesa de coloniști, ama iți do hopă de asta nu este una hopă grea. Oamenii care lăgin și alță pe peste ei nu sfârșesc cu prota. Asta este limpede. De locul nu poate să acață atât mulți oameni. Um, Prinde să țin că fură, fu indiferență, să zicem, de la autorități, am nu de la toți, fură și oameni în bar care au angătani și au suflet. Am fost și multă indiferență. Adică nu-i dea de la cât de mânari. Fu multă indiferență și asta jucă un rol tu dinamica armânească m-a amânat. Am prinde că nu prinde să aducem aminte mași frustrări, prinde să aducem aminte și bunile. Voi să-i aduc aminte, sunt oameni care fură alăvdați, cei care lucrară de partea armânilor și vă aduc aminte Traian Nasta era director general la Casa din Proprietării, un om mult bun. Comandorul Mărgineanu a cum îndusea serviciul ăsta de pampori și măratul Diu custosea, zicem, 400 de mili calea, care armânii și-o păltea cu toate că protata în cratul tăxică. Spăltească, nu fonși. Am mai este amăratul comandorul pentru sonii lua jumătate de frați. Societatea înșeatul chirea frați lucrurile astea, omul ăsta de alice a avut suflet. Aleksandru, smutreš se nekam desi mikrofona, jaz ti gini, Yeah. jaz ti ambar, Bun, gini. o băgai mai aproape. L-a adus și aminte comandorul Mărgineanu, voi să-l aduc aminte și avocatul Constantin Hențescu, era de la Acțiunea Românească. Ți ajută mult pe armâni, eu îl aduc aminte tot din casă, de la Maia Vanghea, tot îndrățea din Hențescu, că era mult durut. Și de Alicia, când o se adra și în scântii lucruri care nu era chischine, asta îți ducea la politicieni acolo, la comandari și intervenea, era un om mult în dreptul. Și vă aduc aminte și capitanul de jandarmați Popescu, care a avut mult suflet. Problemele mări fură sigura cu vârgadli, fură probleme pentru sonii oamenii să achicăsiră, fură și multe lucruri în aliurea cu vătămări. Uh, Zorii te achicăseare tot complexul ăsta, că ți că vătămările viniră de la oameni din afară, de la cumiți. Aici era tot partia țea VMRO, era o partie revoluționară care vrea să adară un crat mare lui Răgărescu. Și aței lucra
sigur, ani scântiori andropâți de cratlu vârgara ma din ai mai multe ori independenți și ghinea și draznie vătăma oameni. Armând atunci de multe ori apândăsea și cu violență și lucrurile astea nu ieșea ghini și așcherea era depășită de lucrurile astea și nu știu, aveți văzut filmul acel Una veară din Neagrșare al Pintilie cu Cristin Scott Thomas. Eu să spune acolo dit perspectiva vârgărească mai mult cu uh, excesele adrate de așcherea română. Ți vă zic că și armânii trapsire și vârgare trapsire la nivel de asta individual, nu știu, aduc aminte filmiserile ale Matila Garagiu, pentru că oamenii s-a chicăsiră, vizură că prinde șadă de adun, zbânează de adun și acum hirăsi s-a chicăsească. Mm. Um, Mi întreba și, sigur, asta a fost una. Viețile era, care era hobby în aia Azorii, ți le să treacă, ei E, toții, anul uh, contextul, Mindescu, Med, propriu Zeche, Inea gaile, Divenia, Divudena, Inea în zonă din Munti, propriu gaile, și asta alții, era de la zănatea de picurari, n-ai mai mulți de ei, că nu era toți picurari, de la zănatea de picurari prindea să treacă la zănatea de huriați și ațea nu sunt viață tu, sunt chiro, am fură gen, tu ți de ani cât și dura acolo, ajungi să ești buni huriați și învițară cum se lucrează locul. O altă problemă era legată de hăvaie, de climă. Mulți de ei au probleme cu sănătatea, cu stomahia, trițerea asta de la munte la câmpul Daima aduce astfel de probleme. mm. Avem mentora dau lucrăvați am grăpsiti pe frânza armena mea mediani, pe treații Cristin, zăți prota de la Dani Peanci un hăbare, nu este una întrebare, spune că e un mult bun orator și va să sigur și un mult bun jurnalistu și că mi că vai nu are altă armân cu atât hare cu atât hare te achixare știi zburare te armâni. Și apoi avem una întrebare de la Marius Marian Șolea, care zice, și ți minduiești tinii, alea este ți-o avut armânii decât Macedonia istorică, cât România, cum le alăxi identitatea. Culietare, poți să zici că nu are întrebarea? E, ți minduiești tia este cali, ți-o avut armânii decât Macedonia istorică, cât România, și cum le alăxi identitatea. Um, este limpid că fu una dinamică. Este limpede că oamenii vin cu o idee în cap și nu toți au o idee. Vă zici, nici când îți lugursea români și era natural pentru sonii să ghină România, alții ghinea de furnii economici, alții ghinea de fricții, de aspărare pentru sonii. Ama dinamica a asta că vin raua și-și lăsară horli, asta deșteptă una nostalgie mult vârtoasă care de-apoi fu parte din identitatea armenilor din România. Și ația se amintă ghininda lui Aua. Ația nu era minte. Ația este fascinant pentru Sony și Macedonia ajuns ca o turlie de reper mitic. Că atunci când o bâna acolo, se părea că lucrurile sunt greale, că uh, prinde și saluntă cu andarțele, bana era greu, tu munti și așa mai largu, ama de-apoi, vizuti de largu, ați apărea ca paradis. Și e limpede că constructul ăsta de Macedonia, o aduc aminte Alantă Maie, a mea, nu mai Vanchea, Alantă Maie, Maie Marenca, una hopă, nu știu cum o vârghiră în scânță și a zis, noi suntem macedoneni de la Pind. Ea nu era de la Pind, dar era și țiva macedoneni de la Pind, ți-a văzut ca un turlie de O matrice. marcă, un brand. Ți văzut că de aici juca un rol imens. Ginerea, fugerea de acolo aua, valorizăm mai mult locurile de fugire. Mm. Și prindeți de exemplu că alânciră cântisle ațele din nostalgie, să aduc aminte, îmi dau de ele, ne aveam un dor de hoară, cânticul ăla de Gheorghe Arzelii, unul din 1933, el sturnă cu vreo 200 de armâne acolo, 33 și dură 2 meși,
Și când o fuziră, fu atâta emoție că adră cânticul ăsta și toată lumea plângea. Ama, calea era închisită și dinamica numai ta putea să-i bă șțâtă. Yeah. Ca să mă trimit mai și înapoi la procesul ăsta de colonizare, ți minduiești că adusi bun tu bani armânilor și ți adusi rău. Uh, la ți-a adus i buni asti ți va tini pistipseare. Fu prota oară când o armâli bânară un loc compact. Dai mă armâli Mm. bânară a răspândiți. Și fu prota oară când o armâli bânară un loc compact. Ațele sunt dau județe, este o suprafață mică. Și acolo se adră prota oară una sinteză armânească, anamisa de tutti lumăchi. Lumachea de fărșiroți, de grămusteani, de virieni, e ceva fascinant. Acolo s-a drept tiplul de armâni. Și asta de a avut un rol imens tu minarea aceea de Xana deșteptare a armânilor, care, prin zicem, se amintă România, de oamenii care vin în România. Ați n-ai mai mare lucru. Sigur, nu, creatul nu a avut în minte să adară lucrurile. Asta a fost o consecință care nu fu gânduită. Ama aceea este mare, mare, bun, si feții Și cum lumea. ziceai și tu poezii, tu poema ta ce îmi spusești maninti, ajută maxus tiațale lucri, țânarea limbăiei, E. bânarea de De apa prindeți zicem că lumachea asta care vine în România este naima activă, naima hie, azi tu lumea armânească, este, sigur, este diaspora, ama este lumea naima activă, cultural, și numai și cultural. Sunt multe lucruri bune. La ațeale Aralis zicem că problema este că schiru legătura cu Arădățina și asta va zic un Alexeri pentru Sony, un Alexeri și tu ritmolul a cânticului, uh, un Alexeri tu ritmolul a jocului, ama, sigur, astea nu sunt, nu vă si parahât importante, ama se adară un Alexeri pentru Sony, că dubăneți largul de un tipar, de un urnechi, Alexerli a Hurchescu si zveadă. Și tot după 100 de ani, sigur, Alexerli sunt relativ mări. Ama este un mare amintate că de 30 de ani este elefteria asta de ordinare și xana turnarea locurile acelea de o fugim, legăturile Diznău cu oamenii de acolo și cu soia, fețele ca încheamă loc, golul aici să se umplă. Se va zic că încheamă lucrurile se adară mai bune tu ale ăsta 30 de zone. yeah. Alexandru, vedem azi tu duniau, tu lumea asta, sunt locuri aței, ți sunt prosfihi, migranți, sunt avinați. Ți putem să spunem noi, armânii, din istoria noastră, țin ambiță istoria, andigra de este lucru. Tăra, sigur, dai mai lumea are simpatie prosfici când nu bănează cu ei. Când nu bănează cu ei, sunt o tensiuni. Um, sigur, vedem și noi lucrurile astea azi. Uh, Normal este să avem sensibilitate și să știm că și noi trecem prin lucrurile astea și prin să avem empatie între oamenii acei. Um, și Viking scânteori zățeare și încheamă dit experiența noastră adultor, care trec tora Mm. prin aceste lucruri. Tora, la noi, la armânii, ordinarea Ițiva de Aradă, acea colonizare asta e maș un episod de multele ordinări a armânilor. Armânii n-au ananghi de um, lucruri de astea externe, ta sismină. Ei se mină că a și sângele a lor. Nu poate așa de mult un loc. Ți va zic că este un accident pentru Sony lucrurile astea cu colonizarea, că ei tot va sară ea, tot va fugea. Mi-a trecut, zicem, jumătate de ani, ca ni cheamă, de este un, tu care însemnăm un 100 de ani de la
linearea proților coloniști armâni, aua. Țituri de eventuri, lipsește că lipsesc quadrare fără de altă, ta să însimnăm acest lucru. Uh, nu știu, nu voi să dau minte la cană. Uh, Pot zic mai că zvede că numai pe astea hâști tu lumea armonească ti eventuri. Niți barem tră țiva care da, fu istoric. Um, nu știu, pentru Sonia asti Borgia suțatilor și smângească ți asti teadrare. Nu știu, nimic cu ații posadari eu și asta știu ți. Posadar să scot după de istoriile de atunci. Mutrea ca să dau una urneche. Știm ți sfrații cu acei care inițiară colonizarea? Nu para știm. Știți că Stere Hagigogu, care măratul saluntă zina armânii România și el futu câvgă e mult zis. Am avut altă minte de cele, de mușii din noi. El zicea zina armânii cât cam amuță. Aței, alanță 3, zicea nu ghina hărmuță, zină mapsâni. Și el măratul vine comunismul și îi luară casa, nu băgara hapsii, și adus aminte că este cetățean grec, adră căftare să ia tișchirea pașaportea gărțească și îi vine măratul pașaportea gărțească, am tu ziua tu care muri. Asta e un permis așa ca tu filme. Vă aduc aminte și Gheorghe Badra Alexi, care a fost prezidentul la congresul acel de țis prenghiz de Veria, congres ți lua pofosea zina armânii România, el măratul vini era un iatru mult bun, lucra fără praț, lumea lui vrea multul, muritul 34 bazargic. Ei, și el toanele din Sony măratul înghisase istoarnă în gărție. Asta era ghisul a lui, îi se păru că alătusi. Permifile sunt multe și complicate. Mușii fugit din România, a avut o istorie complicată. Fugit din România tu Italia și după fugi America și muri acolo. Mașcelea, mașcelea armaseaua și Ion Calamitu, nipotul lui, pentru Sony, fu legat emoțional de papsul și dusi mai largul zățem ideile a papsului. Îmi pare că vor zățeare istoriile astea care sunt mult diafure și nu sunt așa cum tot ghivăsim pe cărțile astea de propagandă de aua de România. Sunt multe nuanțe, vas li știm ca să ne ducem în heamă maghinii tricutului, ca să ne știm maghinii și ghinitorul. Vreau să adaug un permis care nu este zis Iuva. Cratul român, pe tricutul n-au sprăinghiți doi inspectori mult buni, Max Popescu și Victor Brabețeanu, s-a dat una cali pe locurile iubăneața armânii și să găsească în heamă mentalitatea lor și ții Lugursescu ea tră colonizare. Și raportul lor este mult lucid. Ei zic acolo că nu vine rămași de aici care Lugursescu român. Nu, vine răși grecomani. Și ei sunt de adun. Prindeți văzut că am acasă un document, nu scot nica tupade că e heamă delicat, care permitusește cum un tuhoara livăți lua pohosea pi prazle lei, pitreacă o delegație de grecomani, după ții proțli vini raua, care ținea cu România, și bărațli grecomani vini raua, vizură că zbânează ghiniși de alicia, România era un turneu de Eldorado cu acel chiro, și agărșiră încăciturile și vârgherile cu frațile lor de la Livăț, care îi ajutară când vine raua și smutară toți de apă de adun. Asta e un permis excepțional care a spune că în scriptori poți treci peste neachi căsări, peste căvgați și pentru zoneața aia este Musia armânească. Poți să dar lucrurile astea, acă hi pe poziții diafore puțin, mutrești perspectiva ți sunt armând. Mi întrebași, eu știu ți poți să dar eu, nu știu ți poți să dar alanț. Eu voi să mă dar cărți. Îți vede molto bene lucrurile utile dare Alexandru și să hărisusi molto tia asta. Zicești manenti că na, chiru nihiama molto hâștea la armâni deaua. Care asibă să adrăma și ți una zugrăpsere armâinilor ți bâneața României azi.
uh, cum va fi nivelul? Pentru una hopă critică, este limpede. Cât se că una sută de ani funcționăm după nica dit inerție, după nomurile de acolo și funicațiva mentalitățile de acolo și încurunarea înăuntru de mileti era posibil, tora este mult mazori, nu numai ta sunt soluții pentru Sony. Și asta e una hopă mult grea de toate perspectivele. Nu v-ați nas părem pre lucrurile astea, prindeți un chiro de minduiare, de reflexie. Am mai limpede că este una criză. Ama Zbucat este una criza Horia, zicem, de criza ce trec șalanță, am vrligat din noi, este mai și una criză a românilor. sigura că toată duniaua este zoria, ama mini zburăscu punctual la noi. Noi am Sim, la 100 de ani aua, este numai avem resurse prindi heamă să sufsim, să inventăm niscânti lucruri care să alexească dinamica. Dinamica la ei este trălimbă. Oamenii sunt. Aduc aminte Nicanor că vine 30 ținții din ili de Armânia atunci la colonizare. Minte de colonizare era nica ținții zații de armâni. Azi, tu recensământ, că nu nu fum știm. băgați tu isapi, dar mă rog, ambițăm că numerul lui este Iuva la 39 din ili, tu recensământ, este un număr excepțional după mintea mea. Au alătusesc cu suțatele armenești că nu adară public, nu adară public. Ațea că hima acolo, tu n-ai mamar numir. Țin și vărăoară, tu vără catografie. 30 din ili, putem să adrăm isapea că himiu va la 80 din ili, 70-80 din ili, și masă bastu isape și ații care au un pap, un mai armână, himiu va la 100 din ili. Oamenii sunt. Limba moari, chiar și chiar multe dit trăsăturile noastre, dit instinctele noastre. Întrebarea asta e, Este și una criză de valori, zicem, avem câte valori după care n-am așa aproape aici sau 100 de ani și tora numai ta avem idili, nu știu, că mas mă stil, trebuie să... valori. Eu zic că nici nu prindeți de pirăm, că am trăiesc cu Constanța, mi virim că locul este, n-ai mai mult armânami, nu se adară andamusi culturale. Ama, armânii adară arăzile acolo, adară nunțile ațeale cu multe zili, adară pătăgiunile mării, lucruri care spun că mica lumea armânească bânează. Sigura că e tu periclu, sigura că este periclu să armânem mași la niște instincte care le zățem arăți, ama nu este nici atât lai cât mi se pare. Ama ți va, dragi. Aduc aminte tora că au și în 2 ani un anvițat de arăz garmânească, zățati armânie de aua din României, că de cara păpânia lor, luarea popa să zin aua, ei numai ta lipsește scaftă azi ca știția în drepturi a Horia. Tuidiul Hiro, armânie de aua din României, sunt umutriți din niscânță armâni de gărția și cama cu niorii, и блестите категория кадар nu știu ți propagandă de tia că pupânia lor fugire de acolo. Tine cum Vasa Hurhescu cu deftera parte și la tot, nu la prota parte, întrebarea ta. Mă aduc aminte, Baba Rinca era soră cu strămaia mea, Pepa. Și am dat dus da, acolo, zis, bă, zirații mai aici. Va vrea și si alavdă, cheamă să o alavdă pe da, și pe alanță. Sigura că ideea asta de propagandă românească a dus mare iznie. Sigur, furăși lucruri bune, furăși lucruri bune care țin de cultura armânească, care e și determinarea asta, ama e și nu că vreau propaganda românească, e și alte turile. Lucrul este că tu, mentalitatea armânilor de gârție, armasi ideea asta că România să mintește tu lucrurile astea și este un pericol.
Doxal Dumiză de mulți ani, România nu mata adară vără propagandă tu gârție. Asta este un lucru bun. Nu zbură scutura că ți nu adară. După mintea mea, e un lucru mult bun că nu o adară. Ama, tu mentalitatea de acolo, nica este ideea asta că este una propagandă românească. Tora, prindeți de țem că armânii care slugusea greț, când vzira armânii tu România, atunci au așa 100 de ani, trei fu mult uzori. Că ești chirură importanța, simasia și dinainte autorităților. Ei nu mai era importanță trei autorități, cu care maca armasiră singure acolo, maca nu mai era ecturul tu ghilimele. Trei fu una problemă și interesant este că asta una furnie de apruchiare anamisa de armânii zățeni care slugusea greți și a cei care slugusea români și a cei care slugusea ahoria. Este una dinamică mult, mult interesantă. Prindeți zățeni că tot este una șansă mare că ațea că cratul român nu mai ta interveni tu gârție de 30 de ani, este una șansă mare tra legături normale a insula de armânii de România și a cei de gârție. Că poate să aibă în frustrare puțin de acolo și ei armaseră mapsâni. Ama, Bă, nipoții, strâp, nipoții aților ți fugiră care-i căbata noastră azi. ți are trecură ni scânti bădnuri și mărați-li și aței n-aură că bate. Uh, Mitorul la prota ta întrebare, lucrurile nu sunt tu trădaima. Prindeți-mi că permisul acel că mași cetățenii români putea să aibă colonizația, este permis. Armânii nu era cetățeni români când vinere, ei ajunseră cetățeni, unii n-au știut trei dățăținții, n-ai magonia după zații ani, și noi exății tu studiului că și ații care nu era români putea să ia loc după domnul Ațel. Pentru Sony, prin să vedem ca una hundrată, ca un contract, armânii care vineră lucrare locul acolo, ajutară cratul român tră un chiro, ajutară și Manclo cu alte lucruri, și adrară Borgia, și asta e normal să-și caftă în drepturile, nu este ceva normal. Sigur, ia Chicăsescu, prindeți achi că simt că are scânța armâni care îți lugursesc sincer români. Și trăi este natural că maca vini și ca român, nu poți capță si altul țiva. Eu ia Chicăsescu, pe asta sincer. Problema este că sunt oameni care zburăsc cu din perspectiva asta și nu sunt sinceri. Nu v-ați dau un număr, am un document de oameni care străpaclea lor era grecomani, vinirea la România și înățit că prindesim români. Ți vă zic că ei au una continuitate tu purtaticul lor. Sunt tu daima cu Văsilia tu care bănează, daima cu puterea și mărați-li cei care era cu altă poziție, tu gârție era o poziție grea, alții care sunt o pe o poziție autonomă în România sunt o poziție grea și ei sunt tu consecvenți și nu vor pizuiare că vor să adară țiva să-și țină lumea tu bană. Ama, sigura că armânii una mare, mare problemă între lumea armânească se află uh, una cale chino comună între toți. Că nu avem toți idei aminte, puțin întreaște identitatea armânească. Yeah. Ești care răzbrânti identitatea armânească de tu, experiența ta de ți viduși în vârliga tinera mea armânească. Cum pisipsești că o ved tinerii armâni azi partea asta de identitate armânească? Nu știu, nu am expertiză cu lucrurile astea și avem xichi, este ananghi, este un xichi, este ananghi de xităxeri, care se spune ții cu tinerii de azi. Îi ved pe ăsta de la Filisterul, fiu hărsit că parea crește, ama nu l-a de cu ghini mentalitatea, nu știu cum o vede armâna mea și sigur îți vede că au mirachi, ama
limba Vai chiar găsi și un sticky de cunoșteare a istoriei, a păpâinilor. Și vai, nici noi alanți nu adrăm ahât cât lipsă. uh, Itinerar multi. ama jaz ti ceva obiectiva, nu este că batea lor. E, nu-i cu Zicem, lor, este. bătrânul a meu, a tău, a avut tihea să crească în casă cu oameni care viniră de acolo. Tinerii de azi nu mai sunt o situație asta. Ei au vahi un străpăpân care s-a amintit acolo, ei nu-l cunoscură și atunci legătura este mult mai slabă. Este ceva natural și nu vor câte E o caras, seară. vai caras nós se enferma que susti istoria a taifă e a tau este cu atât cam azoris Prinde să ai să multă ai și putere, prinde să ai multă putere ca să treci peste lucrurile astea și să ai multă mirache ca să capți torlul apă pâinilor. e. Di care zburăm iar ati păpâni, voi să aduc o aminti și că îmi pare că la ația de sonioare anta zburăm nu adusim aminti cartea că cărțile, că nu avea ieșit etnica tutitu migdania, este cu cărțile tip păpâni, care proiectul Timirachi ți l-a hurhiștini și îl scusești în cap. Îmi spun iar andau lucri ti esti cărți și desiți armasi tu minti văr istorie mult o ahoria dit pirmifile, a spuse acolo de taifurile de armâni. Sunt lenturi de permifi, nu știu, va să aduc aminte mai câtă mirache avea moașile ațele, mai măcă una aroidă, noi nici nu știam, ți-a rodie aroidă. Purticalii vedeam, aroidă, erau scânti lucruri care spărea pe noi exotice. Și tot mirachea, fimisesc cu zborul Nibil B, când îl arzam, Nibil B, nu avea România Nibil B. Noi îl măcam maș când Caște îl pe vinea clase pas la soia. bucătările de Da, acolo, maș de când la îi vinea soie. soia, îl măcam și ziceam, bă, ți buni este. Ația de acolo sunt pe pâinile noastre. Uh, Eu Nica aduc mea, aminte de tare de năsie, aduc aminte de păpăi, cum zicea că aua nu sunt atât dulci imișili ca e, acolo. sigur, normal. Au aduc aminte iar baia mea, Vanghea, ea țin permitusea de livăț, îmi părea, că să bă, senzațional. Când mi duc și acolo și îl vizui ghine, mărat lui că să bă, chiru, ama, nu si părut ția la de baia mea, că țințățea ea era de pânțeană și ți vedea aia sti țiva. Te Ama, richideau sigur era altul țiva. tora de ali afară fu asparte de da ori și numai avea arma să țiva, ama, tu ți era tu sufletul ei era imens și Pistipsescu că numai că îi vrem pe pâinile când crescură. Ați ai legătura mult streasa, n-am să din poți și pe pâini. Am atra noi punctual, nu fură mai pe pâinile care ne crescură. Fură pe pâinile care ținură legătura a noastră ei, că ei s-a amintat acolo și ei era legătura a noastră ei cu locurile de acolo. De aceea, prindeți că fum vlugisiți bărnurile astea, că avem așteptat pe pâini care știi, permisul acel de mitologie, era nu știu care avea putere mai cât era tu locul al lui. Ea și fungi noi cât bănară pe pâinile noastre, nici avem putere că era hirul acel ghiu cu lumea de acolo. Aduc aminte, torații ne-avea spus un tiner, Dani Farmache, de una teorie care zice signorisma a locului. Că un om care a sălbast un loc nu va si băiedia, nu va poartă idea de care va albastu altul loc, eu îți duchea știe el mult maghini. A, și am Și noi prindesim și, sunt teoria signorisma a locului. prindesim și obiectiv că anau pe noi nu ne cață locul, asta e problema și daima vrem să fugim pe altul loc. Mi pare că noi nu avem atât mirachita este lori, nipoții, strănipoții de azi. Nu, lumea românească este dinamică. A luat România, tu bitisită anilor 60, funcționă care scrimă mandatariat. Eu, chivernisea comunistă a lăsat mai elefterie și când se lăsă elefterie, Armânia hurchiră să aibă un loc cu pită, cu mărcat, cu ahtări, cu vără hani și amintară prați și vizură că
ea de alihi și adus aminte noi him soie de iemburi. Și alanci tu ei fitrusi ideea asta că prindeți ducă tu lumea ți-a elefteră să aminte plat și atunci a fu un chimat de fugare tuxeane. Tu bitisita anilor 70 a hurhit anilor 80 și ziră mult să tuxeane de alihi iara ca un instinct de ăsta de arieri, care este tu ADN-ul la nostru. Bine, și apoi a venit și comunismul și zicem părinții noștri numai ta putură să fui și care ați E, vrea, n-a voră numai ta cât putea eu. să fui. N-a voră cât eu. Yeah. Alexandru, Haristo multu ti chirolul ți ți luaș dit până luat tău chiro ele tirtas și estora seara cu noi. Știu că este una săptămână multu acățată titini, cu multe lucruri, ți l-ai tadrare pe partea ta de zinate de matematică. Ajunsim tu bitisit care să ai un zbor, te ați țină mutresc cu la seara. E, Pistipsescu că zburii heama de mecanismul ăsta de pișmanii care futu lumea armânească. El a avut un rol cu dinamica asta pozitivă armânească, ama nu prindesim să armânem ar cărfusiți cu pișmania asta. Ajung simaua să amintă una lume armânească nouă, care adră lucruri excepționale, este timirache, toți se adră. Prindesim că avem învirinarea asta câtă cratul român, că nu adară iscânti lucruri minimale între noi. Nu zic să ne precunoască, nu poți să le bag zorea asta. Ama barim să ne bagă tu în aradă, să ne spună și anau, bă, vă lăsăm să vă țineți calea. Că avem frustrarea asta, prindisim recunoscători între cratul român. Că n-a lasă pentru Sonia cei care vor să lucrează în lumea armânească, n-au niciun chiadic pentru Sonia. Și sigur, moabetea e complicată. Nu prindeți armânem cu frustrarea de un chiro, prindeți nachi că simt și cu chiverni să și să aflăm noi una cali să-i zburăm oamenii de aici, să deaua, să nachi căsească și să lasă să creștem normal, așa cum și. Furau așa, clon, dau hobby, zicem, de chiadi, băgati, care ne deșteaptă, ne cheamă inatea. Nu, fură și lucruri grele, prindeți de țem, inclusiv ația că atunci tu dau milion spre nu fum băgați tu catografie aici. Sunt multe lucruri care nu sunt în bar. Nu știu, m-ați mutrima și planul general, de aici, careva va să adară un carte, un event, de arată pasul ăla. Că fații în scântiori, că sunt chiar sunt. M-ați vrei să adare, ceva pentru Sony, poți să adare. Și, nu știu, asta era mesajul meu. Frustrarea va gâșari și prinde zbânăm ghiniș normal cu anul de deaua de România. Aristonica Onoare Alexandru, eu vreau să vă spun nica un lucru, că este emisii, este acea de Sony, nica ninte de vacanța de veră, așa că va ne vedem iar atum abesle armânești de toamnă. Pane hibădor, de mutritoria noștri, va ieșava din noi și va ne vedem atunci cu alți oaspeți de toamnă. Haristo multul că ne mutrit și vă urăm seară bună și veră bună. Armăneți ghini.